Meniul de dimineață din Amazon. Iaurt, cafea și vitamină. Avem putere să răzbatem. Prietenul nostru. Vincios. Și arată un câine în Amazon. Deci e curtea unde stă el, nu stă rău deloc. Roata la fel, strâmbă, nu s-a sudat asta. Se pare că problema noastră este cunoscută în tot Amazonul. Am mai oprit o mașină să ne întrebe care-i treaba, am reușit, am sudat. Deci toată lumea știe, toate tripurile. Știu că Zimbru săracul e rănit la un picioruș. Mai băgăm un gec. Pot să înțeleg când a apărut asfaltul ăsta de zenit. Asfaltat prin anii 70 și atunci. Am ajuns la o fazenda, restaurant Lăncionete. Am întrebat dacă au aparat de sudur și a zis da și a zis aștept 5 minute să faci ceva, ori mănânc, ori nenea asta care descarcă. Ideea e că trebuie să așteptăm 5 minute. Până atunci mai facem niște mecanici de întreținere ceva. Că din câte am înțeles vine in the afternoon. Mi-a tradus cineva. Dar din spaniolă, din portugheză mi se păru că zis la de seară. Na. Următorul loc unde am putea să sudăm cu energie ar fi la 220 km. Dar deja crăpătura la punte a ajuns peste jumate și riscăm să sar roata și n-are rost. Mai descoperit o problemă. Partea cealaltă de puntea, aici să cred că e spart un rumen la roată, un butuc. Acum. Nu se aude bine deloc și nu ar trebui să miște roata așa. Poate avem noroc și nu-i spart rumentul și n-are desfăcut ceva. Din cauza că are joc rumentul, nu pot să scopi ulița. Și n-am niciun device special spațial ca să pot scoate acest pe uliță. Așa că încercăm toate improvizații de nou. Să nu ne facem de rușine aici la fermă. Se râde de noi. Ia uite ce fluturi. Uite cum găina mănâncă fluturi. Uite cum a prins. Fix a prins unul.
De la mecanică la prins fluturi, știi? Luță? Seamănă cu luță așa ușor, numai că e mai mic și alb. Și nu știi română. Șpan. Totdeauna e bine să ai șpan în rulment. Să vedem pe 5 ani. Nu știu, trebuie să curăț ca să-mi dau seama. Și pare că problema ar fi să rup siguranța. S-a rupt siguranța care ține rulmentul și s-a deplasat rulmentul cu tot. Da, asta e problema. Tare? Găina care mănâncă fluturi. Încercăm să scoatem un rulment, dar ne mai uităm și la o găină cum vânează fluturi. Situația e cam tristă. Siguranța din butucă e spartă. Am două siguranțele. Și următoarea localitate la 400 de kilometri. Deci partea cu ruptul punții e partea bună. Partea nasoală e cu butucul. Și încercăm să punem așa, să vedem dacă mergem, fără siguranță și să mergem încet, 400 de kilometri, ușor, ușor, fără să sar roata. Că e important să nu sar roata. Dacă nu se poate, trebuie să luăm ceva, o mașină care trece, un camion, un autobuz, mers spre Manaus. În Manaus căutat o siguranță apropiată și întors cu ea și montat. Problema din cauza că s-a mișcat butucul a creat și o bavură. Până la urmă vom încerca manevra secretă, băgăm doar o siguranță, strângem și mergem încet, încet, 400 de kilometri, în vreo 2-3 zile tot îi facem. Strungul cel mai apropiat se află la 5 ore în spate sau la 400 în față de kilometri. Distanțele se măsoară ori în ore, ori în kilometri. Așa că, da. Îi punem o apelă și câr. Oricum trebuie să așteptăm pe om să sudăm puntea, partea stângă. Căutam... Ai găsit un lemn? Nu, căutam de aia de siguranță, dar uite ce am găsit. Știi, bun oare? Da-ți-le, scudește. Îl spălăm. Din cauza că s-a mișcat rulmentul, s-a modificat cota de aici și se învârte rulmentul cu tot. Așa că îi voi face niște bavuri, voi încerca să fac niște bavuri aici, cât să nu se mai miște interiorul rulmentului. Wow.
piesa pe care stă semeringul e un pic uzată la cealaltă. Așa că vom încerca să scoatem de pe altă piesă. Nu avem trole, dar avem mengen. Ce-am făcut acum, funcționează pavurile sau nu? Cum a intrat? Nu se vede. Nou. 6 ar părea. Pare stă bine. Bun. Încă l-așteptăm pe omul cu sudura. Si? Da. Și acum strângem tampoanele. Cam țopăia cabina. Orez cu legume și curățenii. Reținea e așa de... O faci în mod normal, nu? Să mâncăm. Și poate prindem lumină și reușim și cu suduranță. Azi recordul. 20 de kilometri am făcut. Arată foarte bine. Nu am reușit să sudăm, adică nu a venit omul cu sudorat. Dar măcar am reușit să terminăm cu bătucul, am schimbat blocuțele de frână și suntem în continuare în capătul planetei. De fapt suntem în mijlocul Amazonului. Au pornit generatorul și ne uităm la știri. Bem o bere și mai stăm până mâine dimineață. Dacă mâine dimineață nu vine sudorul, am să desfac și am să sudez eu punta. Presa na tela de proteção pelas patinhas traseiras. Foram 30 minutos de agonia. Os vizinhos ficaram desesperados. Am văzut acum o știre cu niște băieți, au clonat o mașină de la Poliția Federală și au jefuit, cred că pe aeroport, un transport de bani, 164 de milioane de reali. Mulți bani. Important e că au avut nevoie de un forklift să-i scoată. Da, au cărat banii cu... Ceva, un mare sac. Au cărat banii cu motodistribuitorul. Să vedem alte știri. E deu certo. No momento em que a vitória... No conectar, ok? Ah, Hai să vezi pornirea asta. spectaculoasă. Asta este generatorul. Deci evacuare deosebită.
Asta. Cred că acum mai aduce. Este așa, bam și uite. Ja. Sono per mai da. La pasta da roda ali. Cum se execută sudura. A venit omul, a dat niște puncte de sudură acolo. Da. Am să refac în Manaus sau găsim un atelier de sudură și... Da, sperăm să țină apele de acolo în Manaus, altfel. Mai a trecut un camion, nu vedem absolut nimic. Deci, după ce trece un camion trebuie să stai 5 minute pe loc. Nu. Ops! Mă fac deranj pe aici. Ia cine era afară. Ce? Ia cine era afară. De ce așa docelă? Meni, e jumate muscă, jumate broască. Funcționează auto. Are tranzistor în ea. Pare ne înjură. Da, cred că pare nervos. Am plecat iar la drum. Azi e un pic mai cald de obicei. Și insectele sunt la apogeu. Problema e că afturile de sudură, bubițele alea au crăpat. Avem cam 40 de kilometri de când am plecat. Și roata iar stă așa. Mai avem vreo 450 de kilometri. Sperăm să ne tărim. În următorii 450 de kilometri nu mai este nicio așezare, nu mai e nimic. Dar drumul e, da, o stare acceptabilă. Nu e atât de rău ca prima zi. Multă pădure, multă pădure. Mergem de 30 km fără să virăm, doar drept. Și probabil mai avem vreo câteva sute doar drept.
Vedem deranjul. Arată fix ca sânge. La treabă. Suntem în mijlocul Amazonului, în pustiu, puntea s-a rupt. Să vedem ce putem încropi. Și a rămas în mijlocul drumului. Nu e chiar cel mai mare trafic, dar totuși să încercăm să o mutăm din mijloc. Are sudură. Iar saună gratis. Se văd o pasăre sau un insect care tot fluieră în continuu. Ce să nu arată prea bine, da? Cum spunem, tot e dubios și are aia. Să ajung rapid. Încă un, vezi cum Ho, ho, victory, man. Așa, ca un copil mic. Da, s-a rupt. Iar oricum era ruptă și mai tras și omul niște afturi de sudore, o mai dus 40 km. Acum noi trebuie să strângem așa aici, ca să putem scoate planetară. Vezi că e aici, nu ține nici eu cu asta. Și nu ne permite să o scoatem. Ia. Pe 2 ore de acțiune se pare că suntem pregătiți de drum. Vedem acuși. Dar în principiu ar trebui să meargă. Doar am făcut treabă bună. Eu vivia isolado no mundo, quando eu era vagabundo, sem ter amor. Hoje em dia eu me regenerei, sou chefe de família, da mulher e amor. Linda, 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 linda como querubim. É
Formosa, cheirosa e vaidosa, avança no meu jardim. Diz, Manassés. Se tu fores na Portela, gente humilde, gente pobre, que traz um samba na veia, um samba de gente nova. Ah, eu vivia isolado no mundo. Quando eu era vagabundo. Isso, gente, olha a cadência da gente. Sem ter um amor. Beleza pura, meu irmão. Hoje em dia, eu me regenerei. Sou um chefe de família. Da mulher. Am intrat pe partea cea mai abandonată a Transamazonianului și problema este că nu găsim un loc unde să ne oprim. Drumul este îngust și în stânga și în dreapta drumului îi mlaște. Și nu prea sunt parcări amenajate. Și oriunde încercăm să intrăm e cam plăștinos și na, culcăm la drum, trezim mâine dimineață pe pământ. Se scufundă zimă. Mai dăm un pic, încercăm să găsim un loc de campare înainte să se întunece. Mai dificil atunci.
s-a îmbunătățit un pic. E ciudat cum apare, eram în mlaștere pe o ipotecă și deodată utilaje, lățesc drum, după care dispare, iar începe ipoteca pe mlaștere. E important să ne bucurăm de cât e drumul bun, pământul e proaspăt, îl udă, îl tasează, e mini-autostradă. Și deodată apare un mare șanț pe la genunchi. Pregătim un selfie stick. Trebuie să aflăm și ce materiale e. Până ajungem din nou la bambus, am folosit de acesta. Prima așezare umană după vreo 300 și ceva de kilometri. Și e o așezare pentru că e o trecere cu feribotul. Pare așa ceva, un ponton împins de o barcă. Avem senzor de temperatură, canister deasupra. Prin cal se dilată și trosnește și seara începe să trosnească iar că se contractă. Ia să vedem surpriza acum.
servo și a rămas fără ulei și nu are servodirecție. Degeaba am început o bucată bună de drum, că compensează bucata asta, este șans lângă șans. Se pare că și oamenii aici care circulă s-au adaptat și au făcut un drum pe lângă drum. E un pic mai bun. Suntem de la râu. Am găsit o baltă curată, așa că igienizăm locația, adică aro. Ne igienizăm și noi. Ah, ce bine cu apa. Cald afară, cald apa, totul e cald, motorul, fluturi, muști, toată prietenia din lume aici.